de la cei mai mici până la cei mai mari, cred că toți știm rugăciunea Tatăl nostru. Dacă ar fi să calculăm de câte ori am rostit rugăciunea aceasta, probabil că cifrele ar fi astronomice. De cele mai multe ori când ne rugăm rugăciunea Tatăl nostru, lucru concret la care ne așteptăm e pâinea. Câți dintre noi ne-am gândit ce anume înseamnă și ce anume ar trebui să așteptăm când spunem vie împărăția ta? Când Domnul Iisus i-a învățat pe ucenici rugăciunea Tatăl nostru, împărăția deja era acolo, pentru că nu-i așa, venise împăratul. Ce înseamnă, deci, vie împărăția ta? Trăim astăzi o vreme în care suntem în această tensiune între a venit și urmează să vină, între acum și nu încă. Bun venit la o nouă emisiune a planului general al lui Dumnezeu strâns în jurul conceptului de împărăția lui Dumnezeu. Astăzi vom privi împreună și vom căuta să învățăm ce înseamnă această împărăție proclamată. Înainte însă de a urmări materialul următor, îngăduiți-mi să venim împreună înaintea lui Dumnezeu în rugăciune și am să citesc un cuvânt din Faptele Apostolului, capitolul 4, versetul 29. Petru și Ioan au cunoscut prima dată persecuția. Li se dă drumul, ei se întorc la ei lor și avem în Faptele Apostolului, capitolul 4, rugăciunea lor împreună cu cea a bisericii. Versetul 29 spune așa: și acum, Doamne, uită-te la amenințările lor. Dă putere robilor tăi să vestească cuvântul tău cu toată îndrăzneala. Și întinde-ți mâna ca să se facă tămăduiri, minuni și semne pentru numele robului tău, celui sfânt, Iisus. Haideți să venim înaintea lui Dumnezeu. Doamne, știm că Tu vezi tot ceea ce se întâmplă pe fața pământului. Și cu toate acestea simțim nevoia să te rugăm astăzi să te uiți din cer cu bunăvoință înspre necazul care s-a abătut asupra întregii planete. Doamne, ne rugăm să dai putere. Mai întâi, putere pentru cei care sunt slăbiți, putere pentru cei care sunt în linia întâi, medici și cadre medicale. Ne rugăm de asemenea să întărești în putere pe toți cei care se simt izolați într-o parte sau în alta. Doamne, dă această putere. Ne rugăm de asemenea, adu vindecare acolo unde este necesară. Dar, Doamne, mai presus de toate, te rugăm, dă putere copiilor tăi de mărturie. Vrem ca în această perioadă în care suntem izolați, nu lăsa cuvântul tău să fie legat. De aceea ne rugăm pentru îndrăzneală în fiecare moment. Fiecare din noi să ne deschidem gura cu înțelepciune spre ceilalți. Ne rugăm de aceea, lărgește-ți împărăția chiar în contextul acesta. Mă rog, Doamne, să sprijinești pe cei în boală. Mă rog să îi întărești pe fiecare și fă să se cunoască încă o dată că Tu ești Dumnezeul care ne asculți prin minuni. Întinde-ți și astăzi mâna peste neamul românesc, peste toți cei care se tem de Tine, înmoaie cerbicia oamenilor. Doamne, adu vindecare pentru lumea întreagă. Îndrăznim să cerem aceste lucruri, știm că nu-ți putem pretinde, dar te rugăm frumos, lucrează după puterea pe care o ai. În numele și pentru slava Domnului Iisus. Amin. How can a kingdom be both now and not yet? Why doesn't the king just come back? And who is the Holy Spirit? This is God's big picture. The proclaimed kingdom. In this course, we're looking at the big picture of the Bible story. And if you don't already know, there's a full set of printable Bible studies and outlines that run alongside these videos. They're all free, and you can download them from clayton.tv or godsbigpicture.co.uk. So that said, let's look at where we are in our story so far.
After the rise and fall of the kingdom of Israel, in answer to the prophet's hope, Christ was born and died and rose again. Our last unit was called the present kingdom, because the king has come. Jesus is the one to whom all the promises of the Old Testament point. He is God's people, God's place, and God's rule, through whom we can receive God's blessing. But although the kingdom is here, it hasn't come fully. God's promises will only be completely fulfilled at Christ's second coming. So in this session, we're looking at what the Bible teaches about the period before his return, the last days. The time between the first and second comings of Christ is called the last days in the Bible. It lies in the intersection between two ages, this present age and the age to come. This is the period in which the New Testament letters were written and in which we still live today. The kingdom of God is both now and not yet. Jesus has spoken of it as a present reality, which can be entered today. But the kingdom is also something we must wait for in the future. It's only when Jesus returns that it will be fully introduced, and he'll say to his people, "Come, you who are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world." If we've placed our trust in Christ, we belong to the new creation, but we haven't yet received all its blessings. For the time being, we must live in a fallen world, which bears the marks of sin and God's judgment against it. We're bound to ask, why the delay? Why hasn't Jesus come sooner to finish the job of sorting out the world? People were asking that question even in the first century. And in his letters, Peter answers it first by saying that what seems a long time to us isn't to God. With the Lord, a day is like 1,000 years, and 1,000 years are like a day. Peter then tells us why God has held back the return of Christ. He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. God wants more people to hear the gospel and repent before it's too late. That's why I've called this period the proclaimed kingdom. It's the age of gospel proclamation to the world. Jesus made that very clear to his disciples. After his resurrection, he says to them, "You will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth." Having said those words, he ascends into heaven, and an angel reassures them, "This same Jesus, who has been taken from you into heaven, will come back." And so we're given a chronology of the last days. First, the Spirit is sent to Christ's followers. Then the gospel is proclaimed to all nations. Before, at the end of time, Jesus returns. So let's look at that first event, the sending of the Spirit. The disciples don't have to wait long before they receive the gift of the Spirit. In Acts 2, they gather together in Jerusalem on the day of Pentecost, when the Holy Spirit comes upon them. Immediately, they begin to preach the gospel in other tongues or languages. This is a lovely indication that God is at work, reversing the effects of the fall, and in particular, Babel. Think back to that low point in the early chapters of Genesis. Human beings were not only separated from God, but also from one another by God's confusion of their languages after the building of the Tower of Babel. In the past, nations were divided, but now, through the gospel, God is calling together a multinational family of people united in the Lord Jesus Christ. The bystanders don't understand that at the time. They can't work out what's happening. So Peter explains that God is fulfilling his promise that he made through the prophet Joel. "In the last days," God says, "I will pour out my Spirit on all people." We might even call the last days the age of the Spirit. Of course, the Spirit has been active before. God has always been one God in three persons, Father, Son, and Holy Spirit. But in Old Testament times, he had lived only within certain special individuals, like kings and prophets, to equip them for particular tasks.
But now he'll fill all God's people, empowering them to bear witness to Jesus. The rest of the book of Acts tells the story of how that begins to happen. At first, among Jews in Judea. Then, in a remarkable vision, God makes it clear to Peter that the ancient barriers between Jews and Gentiles are being broken down, and the gospel spreads to Gentiles, reaching beyond Samaria. For a start, on the Damascus Road, Paul, who had been a violent persecutor of Christians, is converted and appointed by Christ as the apostle to the Gentiles. Through his missionary journeys, he takes the gospel to Cyprus, Turkey, and Greece, and by the end of Acts, he's in Rome. He's there as a prisoner, which is a reminder that all Christ's witnesses should expect to face suffering and persecution. But the gospel spreads, and many are converted. It's by the Spirit that God extends his kingdom in these last days. The Spirit's work includes a number of wonderful ministries. For a start, he brings new birth. Jesus tells Nicodemus that no one can see the kingdom of God unless they are born again. We're all by nature rebels against God, who would never repent and trust in Christ without the Spirit enabling us. Jesus teaches that to be born again, we need to be born of the Spirit. This happens as the Spirit opens our eyes to understand the gospel and moves our hearts to turn to Christ in repentance and faith. So all believers have the Spirit living within them. We couldn't be Christians otherwise. Paul tells us, if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. Having brought us to new birth, the Spirit then equips us to serve Christ. We've seen already that he was given on the day of Pentecost to enable believers to witness to Christ. This is a job for us all. On our own, we are weak and frightened. But with the Spirit's help, we can have the courage to take the gospel to all nations. We can't claim to be filled with the Spirit as individuals or churches if we're not active in evangelism, because the Spirit's great concern is to lead people to Christ. And he also equips us for our ministry to one another. We're members of one body, designed by God to belong to local churches, where we work together for his glory. Just as each part of a body has an important contribution to make, so each individual Christian has been gifted by God for the sake of his body, the church. We're told in 1 Corinthians, to each one, the manifestation of the Spirit is given for the common good. The final great work of the Spirit is to produce holiness. The Bible uses three tenses to speak of our salvation from sin. In this present age, we already have been saved from the penalty of sin because Christ bore it for us on the cross. And in the future, in the age to come, we will be saved from the presence of sin. But sadly, sin remains a present reality in our lives. Despite Jesus being our King, the old sinful nature continues to tempt us back into our old ways. But we're not alone in our fight against sin. By the Holy Spirit living within us, we're given a new heart which hates sin and loves Christ. And as we respond to the new desires the Spirit gives us and resist the old nature, we can expect the fruit of the Spirit to be seen in our lives, so we become more like Christ. So it's by the Spirit that we are to put to death the misdeeds of the body, as Paul says in Romans 8. And therefore, in the present, we are being saved from the power of sin. So, in the light of all that, where are we with our theme, the kingdom of God? Well, during the last days, the kingdom of God is spreading as the Spirit works through the proclamation of the gospel. The promises of the kingdom of God are being fulfilled in remarkable ways. In the proclaimed kingdom, God's people are the church, believers from all nations who've been born again by the Spirit and follow Christ. God's place, where he lives on earth, is also the church. Jesus has ascended to heaven. But God continues to live in this fallen world, not in holy places, but in holy people. We are his temple.
We're told in 1 Corinthians, your bodies are temples of the Holy Spirit. And God's rule and blessing abound because Christ died to take the curse for our disobedience. We can enjoy relationship with God in the Spirit despite our sin. God's promise back in Genesis 12 to bless all nations through Abraham's offspring has been fulfilled. Paul writes in Galatians, Christ redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles through Christ Jesus, so that by faith we might receive the promise of the Spirit. So, in these last days, in the proclaimed kingdom, we praise God for all the wonderful blessings we receive by the Spirit. But our salvation is far from complete. The battle against the world, the flesh, and the devil rages on. God doesn't promise us health and wealth in this present age. In fact, he tells us to expect to suffer because his power is made perfect in weakness. As those who have received the first fruits of the Spirit, we groan inwardly as we wait eagerly for our adoption to sonship, the redemption of our bodies. But wonderfully, one day, all those longings will be satisfied. There will be a day when the presence of sin in our lives and the world will finally be gone forever. We'll return to God's Sabbath rest, a better Eden in the new creation. It will be spectacular. And it's also the subject of our final study. So please come back next time for the last chapter of God's big picture, the perfected kingdom. Probabil că ați auzit expresia, păi nimeni nu-i perfect. Folosim adeseori această exprimare ca să ne scuzăm propriile noastre greșeli în diverse împrejurări. Atunci însă când vorbim despre împărăția lui Dumnezeu, sigur că ne-am dori o perfect instalată. Am înțeles în materialul de astăzi că acea împărăție perfectă urmează să vină și de aceea, astăzi încă, suntem în această perioadă a împărăției proclamate. Un cuvânt de ordine guvernează această perioadă. El este răbdarea. Sigur că nu ne place, deși suntem obligați să operăm cu răbdarea în orice fel de împrejurare. Viața este construită în jurul conceptului de răbdare. Părinții trebuie să aibă răbdare cu copiii, dascălii trebuie să aibă răbdare cu copiii la școală, toți trebuie să învățăm să avem răbdare în trafic. Iată, în contextul de astăzi, trebuie să avem răbdare cu cadrele medicale, cu guvernanții, trebuie să avem răbdare cu cei care fac aprovizionarea. Peste tot ni se cere răbdare. Îngăduiți-mi la sfârșitul materialului de astăzi să vin înaintea dumneavoastră cu trei considerații în jurul acestui concept. Mai întâi, Dumnezeu are răbdare. Scriptura ne spune în 2 Petru, capitolul 3, versetul 9 și îngăduiți-mi să vă citesc cuvântul acesta. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduințelor lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca nici unul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Toți ne bucurăm să știm că Dumnezeu a avut și are răbdare cu noi. Dar parcă ne pierdem răbdarea când vedem că Dumnezeu are răbdare și cu alții. Într-un astfel de context ca și cel de astăzi, Scriptura ne învață să înțelegem că dacă lucrurile nu se schimbă cu rapiditatea cu care noi am vrea să se schimbe și dacă Dumnezeu întârzie să aducă vindecare și să soluționeze parțial sau final lucrurile acestei lumi, este pentru că El are răbdare. Și răbdarea lui trebuie să o înțelegem ca dorința lui de a vedea pe oameni întorcându-se cu pocăință la el. De aceea, dacă vindecarea întârzie să apară, nu uitați, Dumnezeu are răbdare pentru că într-o astfel de împrejurare așteaptă ca oamenii să se întoarcă cu pocăință la el. Putem să
contribuim la aceasta vestind Evanghelia pocăinței și rugându-ne ca oamenii să-și vină cât mai repede în fire. În al doilea rând, noi avem nevoie de răbdare. Epistola către Evrei în capitolul 10 ne spune că căci aveți nevoie de răbdare ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu să așteptați ceea ce v-a fost făgăduit. Dragii mei, în viața de credință avem nevoie de răbdare. Am auzit pe cineva care, conștient de nevoia lui de răbdare, s-a rugat Domnului și a spus: Doamne, te rog să mă faci răbdător, dar te rog să mă faci chiar acum. Avem nevoie de răbdare. În atelierul lui Dumnezeu e nevoie de răbdare pentru ca El să șlefuiască frumusețea chipului Său în fiecare din noi. Așa că în vreme ce așteptăm ca Dumnezeu să lucreze, vrem să învățăm că noi avem nevoie de răbdare, că în răbdare ni se șlefuiește chipul lui Hristos. Și când răbdarea și-a făcut desăvârșită lucrarea, vom descoperi că am ieșit întregi și echilibrați. Dar în al treilea rând, noi avem nevoie să arătăm altora răbdare. E nevoie să avem îngăduință unii față de alții. De aceea cuvântul ne spune în Scriptură: îngăduiți-vă unii pe alții. Dragii mei, fiecare din noi suntem încă o lucrare neterminată. De aceea, dacă suntem bucuroși să știm că Dumnezeu a avut răbdare cu noi, haideți să ne întrebăm, de ce ne este greu să avem noi răbdare cu alții? Sau așa cum îmi spunea tata într-o anumită împrejurare: Oni, ai răbdare cu alții, atâtă răbdare cât ai cu tine? Mi-aduc aminte că am citit ilustrația unei biserici care parcă descoperea că nimic nu merge bine. Într-una din duminici, păstorul s-a hotărât să atace frontal această problemă, de aceea, la intrarea în sanctuar, fiecare membru a primit un ecuson pe care n-avea voie să-l citească. În timpul mesajului, i-a încurajat pe toți să se uite în stânga și în dreapta și să citească ceea ce era scris pe ecusonul de la pieptul vecinului său. Pe ecusonul fiecăruia erau scrise cuvintele: ai răbdare cu mine, nu sunt încă gata. În această perioadă în care, iată, ne pierdem răbdarea, lăsați să fim oameni care să descoperim răbdarea lui Hristos. Și în felul acesta să învățăm să avem răbdare unii cu alții. Începem din familie, o extindem la vecini, dacă trebuie o extindem inclusiv față de guvernanți și, la urmă de tot, să învățăm să acceptăm că Dumnezeu se mișcă după ceasul Lui. El să ne ajute la aceasta. N-ai asemănare nici în cer, nici pe pământ, nici în măreție, nici în fapte și cuvânt. Îți cântăm o